Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou car vlog. Acum mergem să luăm pe Laur, după care vom merge până la Pitești să dau un avans pentru ATV-uri. Vreau să-mi cumpăr 2 ATV-uri. Momentan nu sunt pe stoc, așa că trebuie să fac rezervare pentru amândouă și e nevoie să dau un avans. O să filmez foarte puțin drumul, că nu mai vreau să filmez chiar așa de mult drum, pentru că nu are rost, e foarte plictisitor. Cam asta e. Urmează drumul. Bani curier. Ce că e caldă, mai pot? Mai stau și după fraierul ăsta. Să-mi realizez eu prima până vine. Bun, la ăsta. Hai că vine. Tu din gura să te put eu pe tine. 4G. Ba mai încolo, am cărcat. Hai să... Hai noroc! Ce faci, domne? Dă-i mai tare cu ușa. Un pic, nu. E ok, ia. Ce zici? Ce faci? Cum mai duci? Mi-e viața ta? Foarte cald, foarte cald. Ce e cald, frate, să-mi fac foarte cald. Ce vede cum se merge? La ATV Rom Pitești, oricum știi, dau și avansul la pentru ATV-uri. Păi ele momentan nu sunt în stoc. O să vin luna asta care vine gen, la jumatea lunii o să vină. Cred că atunci o să intre în țară și o să mai dureze. Nu știu. Ieri ce ai făcut pe afară? Am văzut că te plimbea cu bicicleta, nebuneri. A fost mișto? Am fost pe la Moșteni. Pe la Moșteni cu bicicletele? Da, fetele. Nu te cred. Eu are și fetele. Pe bune? Da, a fost Caterin. Ați intrat în pădure? Da, păi normal că vreau să mă sparg de... Mie mi s-a spart și pedala, am contează. Ce ai făcut, mă? Am măsuit pe copacul ăla mare. Așa, și ce ai făcut? S-a spart pedal. Jură-te. Am dat tare în el. Bine că n-ai făcut pană, rec. Păi și ai mers gen până acasă, ai putut să mergi până acasă așa? Ai putut? Da, după aia m-am să cumpăr pedale. Bă, cred că îmi cumpără și mie tati cameră. Da, astăzi cu aveam pană pe bicicletă. E frumos să te plimbi cu bicicleta, să faci un pic mișcare. Să vezi Caterin faci de fete. De ce? Le ia picioarele, se suie cu picioarele pe cadru, știi? Se oprezi pedala direct până în picioare. Jură-te! Eu ziceam, dă-i pedală că vine tirul din spate, nu e nicio treabă. Na. Merg în zigzag, nu. Doare undeva, a? Nu te ajută, nu te încurcă. Ce te zic? Spre mirarea mea, Alex cu BMX-ul s-a mișcat rapid. Mama, Alex a luat BMX-ul? Păi da. Nu știu ce să zic. Bă, s-a mișcat rapid. Și fără frâne. Ca de obicei, bă. Ca de obicei, este? Dar consumul a tot al tău. Nu consumă chiar așa de mult. Tu luat și Adidas cu talpă mare, scuza-mă pe mine. Ce are, mă? Ai piciorul greu, mă? Păi da. E clar. Hai că dacă e, ce fac? Ies din oraș și nu mai are o să filmez drumul, că e plictisitor. Ne vedem direct acolo. Până să mișcă ăsta. Hai, tricurările, dă-i. Nu lăsa. Sunt bune și astea. Astea e Otis, a? Da.
Săracul să uită. S-a panicat, ești prost. Nu știa de unde vine bomba. No, ce ai căgat, dar bune, pisare pe în față. Te stânga, dreapta, față, spate, da. Tot nu se uită la mine. Doamne ferește. Bă, speriai băiatul ăla. Bă, dacă nu găia la pula. Nu mai mergi pe conștiință. Nu, mă, nu, ce e băiat ok. Nu e corect. Pentru asta dai un suc. Și-a după asta. Pe aia ce împing la avion. Unde e, că nu-i văd? Uite-te mă mai încolo. Bă, nu-i văd. Uite-te mă jos. Da, bă, acum. Mă. A, Iohanei. Am înțeles Iohannis să mor în transport. E pe naibic. Care-i nervos? Te supărași? Da, e cu minte, nu te ții pa male. Cine e ăla cu lui... Ăsta cu Opel. A, da? Da. A, Opel față, Opel spate, înconjurat de dușman. Da, e, tu ce bandă ții? Doar așa te întreb. Stimă și respect, dă-te că mai acolo. Hai, mai așa tot. Aoleu, viață. Da, haideți că nu mai are rost să filmez drumul, că văd că e și aglomerat și durează foarte mult timp. O să ne revedem direct acolo la Pitești, la ATV Rom. Haideți că am ajuns și la ATV Rom. Ia uitați și aici. Hai să vă prezint puțin ATV-urile. Aici și serviciul ATV Rom. Un canal aici frumos. CF-ul de 1000, bineînțeles. Nu știu rău tot. Avem aici un CF de 520. Și două CF-uri de 1000, iar un canal acolo la service de 1000, CF-ul cel nou Overland. Dacă vă întrebați și ATV-uri îmi cumpăr, o să fie fix așa, de pe altă culoare. Deci 450. Cam așa arată. Dacă blonda vine la pachet, la noroc. Și eu o să le cumpăr pe albastru și pe negru, nu cred că au. Aba, da. Și pe negru, gen așa. De asta e varianta lungă, eu cumpăr varianta scurtă. Am asta, uitați și pe la acolo. De 550.